pleca cu mașina cu două volane, practic. Cine nu știe, că nici eu n-am știut până astăzi când am mers cu una. Am trecut pe mănușile de iarnă, după cum se poate vedea. Acest vlog îl vom începe din benzinărie, unde știți bine că îi place KTM-ului. Na. Și ce să credeți? Dacă credeți că după vlogul cu Moș Crăciun scăpăm de costumul de Moș Crăciun, apare nu. Mai avem o ultimă cerință. Mergem la circuit, la Titi Aur, să filmăm un promo video pentru ei de Crăciun. Și au dorit o motocicletă care să meargă pe roată, probabil, sau cine știe, cu rider îmbrăcat în Moș Crăciun. Deci, practic n-am scăpat. Vom merge spre circuit și acolo ne vom îmbrăca iar în Moș Crăciun. Dacă încă nu v-ați dat seama, după mănuși, e grav rău de tot afară. Sunt undeva la, cred că 2 grade, deci probabil pe motocicletă se resimte o temperatură puțin mai joasă sau mult mai joasă, nu-mi dau seama, pentru că sunt foarte bine îmbrăcat, adică mi-am pus pantaloni de schi, șosete de schi, colanți de schi, bluze de corp de schi, geaca de iarnă, sunt înfofolit rău de tot, dar mă bucur sincer că mergem, pentru că voiam să mai ies cu motoreta până o bag în garaj și da. Vedem ce se va întâmpla și acolo, adică mie îmi convine când ies cu un scop și nu doar să merg așa, să mă plimb degeaba. Mai interacționăm, mai vedem și chestii noi. După cum vedeți, am ajuns la Academie și vom merge prin spate să intrăm cu motocicleta pe circuit și să vedem exact ce e de făcut. Da. Salut! Salut! Bun, și între timp, pentru că înainte să filmăm chestiile cu motoreta, cu mers pe roată și driftul, pentru că v-am zis că mai e cineva cu motocicleta, chiar Trancanu, cine îl cunoaște, pentru stunturi și drifturi, a venit și el cu motoreta. Înainte de toate vor să facă din mașini un 2025 spre 2026 și când se schimbă bucla din 5 în 6 să intre o mașină de drift, să se umple șasele, să închidă șasele. Și am stat să mutăm toate mașinile astea, sunt 31 de mașini puse, aliniate așa fel încât să fie forma cifrelor. Și așteptăm să înceapă tot cu driftul și cu drona, că se va filma din dronă. Iar la sfârșit vom intra noi cu motocicletele. Deci sunt chiar foarte curios, uitați, a dat drumul la dronă. Abia aștept să văd ce o să iasă. Mi se pare super interesant ce vor să facă și bine gândit. E bine. Acum că s-a terminat, trebuie să ducem toate mașinile astea la locul lor. Și acum voi pleca cu mașina cu două volane, practic. Cine nu știe, că nici eu n-am știut până astăzi când am mers cu una. În dreapta stă instructorul și practic
o driftează și tu trebuie să o corectezi. În felul ăsta tu înveți cum să corectezi mașina în timpul driftului, în caz că o pierzi. Și mi se pare foarte ingenios. Și mai sunt și mașinile cu drifting liber, care au puntea spate modificată, dar cu aia n-am mers pentru că merge numai în drift și n-am mai mers niciodată cu ea. Dar mi se pare foarte tare. Pentru că întotdeauna zice că te întorci la ceea ce iubești. Eu sunt un mare fan Mercedes și am și avut Mercedes și îmi doresc să revin la Mercedes. Și am mai condus un AMG, un CLA 45 AMG, dar A-clasul ăsta mi se pare senzațional, e și facelift-ul și e foarte șmecheră. Mie îmi place mașinuța asta de mor, adică dacă n-ar fi atât de înghesuită pentru mine, mi se pare mașina absolut ideală. Bun, acum ne-am urcat în altă mașină. Facem un test drive la toate mașinile, practic. După cum vedeți, ce schimbători ciudat are. Trebuie să dai așa de el. O Kona. Să vedem. Mie mi se pare că se conduce foarte bine, adică de o mașină de familie este senzațională. De oraș. Chiar e și destul de încăpătoare și manevrabilă. Am mers cu ea și când am parcat-o și mi s-a părut interesantă. Noi dăm foc după ce râzi tu. În timp ce râdeai dăm foc. Eu nu vă văd aici. Păi o să dureze, nu, o să fie acțiune. Acțiune și tu râzi continuu. Dați voi foc la alea, da, și când... În timp ce râzi tu, noi dăm foc deja. Trebuie să tragi. Ei! Foc! Nu! Îmi ziceți când sunteți aproape gata?